Pe bănci de lemn, în scunda tavernă mohorâtă, unde pătrunde ziua printre ferești murdare, pe lângă mese lunge stătea posomorâtă, cu fețe întunecoase, o ceată pribegită. Copiii săraci și sceptici ai plebei proletare, zise unul. Spuneți că-i omul o lumină pe lumea asta plină de amaruri și de chin? Nici o scânteie întrânsul nu-i candidă și plină. Murdară este raza-i ca globul cel de tine, asupra cărui dânsul domnește pe deplin. Spuneți-mi ce-i dreptatea? Ce-i tare se îngrădire cu averea și mărirea în cercul lor de legi? Prin bunuri ce furare, în veci vezi cum conspiră contra celor ce dânsii la lucru-i osândiră și le subjugă munca vieții lor întregi. Unii plini de plăcere petrec a lor viață, trec zilele voioase și orele surâte, în cupe vin de ambră, iarna grădini verdeață, vara petrecere, alfii cu frunzele de gheață. Ei fac din noapte ziua și a zilei ochi închid. Virtutea pentru dânsii, ea nu există, însă vă predică căci trebuie să fie brațe tare. A statelor greoaie care trebuie împinse și trebuie luptate războaiele aprinse, căci voi murind în sânge, ei pot să fie mari. Și flotele puternice și armatele feloase, coroanele ce regii le pun pe fruntea lor și acele milioane ce în grămezi luxoase sunt strânse la bogatul, pe cel sărac apasă și subte din sudoarea prostitului popor. Religia, o frază de dânsi inventată, ca cu a ei putere să va plece în jug, căci de-ar lipsi din inimi speranța de răsplată, după cea mare muncirăți mizeri viața toată, ați mai purta o sânda ca vita de la plug. Umbre care nu sunt v-a întunecat vederea și v-a făcut să credeți că veți fi răsplătiți. Nu! Moartea cu viața a stins toată plăcerea. Cel ce în astă lume a dus numai durerea, nimic n-are dincolo, căci morți sunt cei muriți. Minciuni și fraze totul ce statele susține, nu-i ordinea firească ce ei a fi susțin. Averea să le aperi, mărirea și-a lor bine, ei brațul tău în armă ca să lovești în tine, și pe voi contra voastră la luptă ei vă mân. De ce să fiți voi sclavii milioanelor nefaste, voi, ci din munca voastră abia puteți trăi? De ce boala și moartea să fie partea voastră, când ei în bogăția cea splendidă și vastă petrec ca și în ceruri, n-au timp nici de a muri? De ce uitați că în voi e și număr și putere? Când vreți, puteți prea lesne pământul să împărțiți. Nu le mai faceți ziduri unde să închidă avere, pe voi unde să închidă, când împinși de durere, veți crede că aveți dreptul și voi ca să trăiți. Ei îngrădiți de lege, plăcerilor se lasă și sucul cel mai dulce pământului îl suc. Ei cheamă în voluptatea orgiei zgomotoase de instrumente oarbe a voastre fiici frumoase, frumusețile tineri, bătrânilor distrug. Și de întrebați atunci, vouă ce vă rămâne? Munca din care dânsii se-mi bată în plăcere, robia viața toată, lacrimi pe-o neagră pâne, copilelor pătate, mizeria în rușine. Ei tot și voi nimica, ei cerul, voi dureri. De lege n-au nevoie, virtutea e ușoară când ai ce-ți trebuiește, iar legi sunt pentru voi. Vouă vă pune lege, pedepse vă măsoară, când mâna vă întindeți la bunuri zâmbitoare, căci nu-i iertat nici brațul teribilei nevoie.
zdrobiți o rânduiala cea crudă și nedreaptă ce lumea împarte în mizeri și bogați. Atunci când după moarte răsplată nu vă așteaptă, faceți ca în astă lume să aibă parte dreaptă, egală fiecare și să trăim ca frați. Sfărmați statuia goală a Venerei antice, ardeți acele pânze cu corpuri de iubitori. Ele strânesc în suflet ideea neferice a perfecției umane și ele fac să pice în iarele uzurei copile din popor. Sfărmați tot ce atâță inima lor bolnavă, sfărmați palate, temple ce crimele ascund, zvârliți capii de tirani în foc să curgă lavă, să spele de pe pietre până și urma sclavă celor ce le urmează până la lumii fund. Sfărmați tot ce arată mândrie și avere, o, dezbrăcați viața de haine de granit, de purpură, de aur, de lacrimi, de urât. Să fie un vis numai, să fie o părere ce fără de patii trece în timpul nesfârșit. Zidiți din dărâmături gigantici piramide ca un memento mori al istoriei plan. Aceasta este arta ce sufletul îți deschide înaintea veciniciei, nu corpul gol ce râde cu mutra de vândută, cu ochi vin și de clan. O, acest popor, destul voi așteptară-ți ca să vedeți ce bine prin bine o să ias. Nimic, locul hienei îl luă cel vorbare-ți, locul cruzinii veche cel nins și bizmătare-ți. Formele se schimbară, dar răul a rămas. Atunci vă veți întoarce la vremile aurite, ce mitele albastre mi le șoptesc ades. Plăcerile egale, egal vor fi împărțite. Chiar moartea, când va stinge lampa vieții finite, vi s-a părea un înger cu părul blond și des. Atunci veți muri lesne, fără de amar și grijă. Feciorii ori trăi în lume cum voi ați viețuit. Chiar clopotul n-a plânge cu limba lui de spijă pentru acel de care norocul a avut grijă. Nimeni de-a plânge n-are, el traie ce-a trăit. Și boale, ce mizeria și averea nefirească le nască în oameni, toate cu încetul s-or topi. Va crește tot ce în lume este menit să crească, va bea până în fund cupa, până va vrea să o zdrobească, căci va muri când nu va avea la ce trăi.